În perioada 11-21 august, în cadrul Școlii Internaționale de Misiune Precef din Republica Moldova, s-a desfășurat seminarul de taekwondo pentru centurile negre. În cadrul seminarului au fost prezenți peste 20 de sportivi din mai multe țări. Seminarul acesta pentru centurile negre, noi l-am făcut și mai înainte, dar era o tabără aparte pentru doar cu scopul ăsta o făceam. Și acum, pentru prima dată, am combinat la școala de misiune. I-am chemat la școala de misiune, ultimele 10 zile ale școlii de misiune. Aici la școala de misiune 2 luni au învățat studenții și iată ultimele 10 zile i-am invitat și pe cei care vor susține examen la primul dan, la al doilea dan, la al treilea dan, la taekwondo. Printre ei sunt absolvenții ai școlii de misiune și este pentru creșterea lor continuă. În taekwondo este o creștere continuă și atunci ei vin, timp de 10 zile se antrenează intensiv, învață programul. Este un timp de perfecționare pentru instructorii școlii, pentru că avem instructori la diferite nivele. Deci este o perioadă când ne ridicăm calificarea, ne ridicăm nivelul toți, învățăm lucruri noi, creștem. La sfârșitul seminarului facem examinare, facem taekwondo pe centuri, iată, de exemplu, la primul dan îi antrenează Radu Filat, la 2 dan Igor Filimon, la 3 dan Sergiu Filat. Eu merg rând pe rând, în fiecare zi merg la câte un grup și urmăresc procesul, fac câte un antrenament cu fiecare din aceste 3 grupe și anul 1, anul 2 ei duc antrenamentele lor separat. Studiem scripturile toți, iată, cu toți studiem cartea lui Neemia și învățăm, Neemia a fost un luptător, învățăm principii de luptă de la omul ăsta, un om al lui Dumnezeu. De exemplu, un principiu foarte important pentru o luptă l-am învățat azi, cu omul ăsta atunci când a fost atacat de vrăjmașii lui și vrăjmașii i-au folosit batjocura și defăimarea împotriva lui. Un luptător adevărat niciodată nu răspunde cu același lucru. La batjocura și defăimare, el a răspuns cu post și rugăciune. Și Dumnezeu l-a ajutat să fie biruitor. Apoi, de asemenea, învățăm teoria sportului, de exemplu, învățăm diferite aspecte ale antrenamentului. Am cizelat din nou cum se face încălzirea, sfârșitul antrenamentului, părțile cele mai importante ale antrenamentului. Urmărim și noi care sunt ultimele descoperiri în arta asta noastră, taekwondo, ultimele cele mai avansate lucruri și atunci trebuie să-i aducem la curent pe toți instructorii cu asta, toți sportivii să știe asta. Învățăm despre teoria misiunii prin sport, învățăm diferite aspecte, iată, de exemplu, mâine vom învăța despre aceea cum lucrăm cu părinții, cum zidim relații cu părinții, cum colaborăm cu părinții în toată activitatea noastră. Și am avut numai decât și lecții de primul ajutor medical. Iată, chiar azi, acum noi învățăm cum se acordă primul ajutor medical. L-am invitat pe chirurgul Vitaliu Ionceanu și dumnealui ne explică foarte bine, clar, cu mult exercițiu și ușor se memorizează tot. De altfel, iată, și pe canalul meu, tot înregistrez și pun și pe canalul meu shorts cu lucruri esențiale pe care trebuie să le știm fiecare din noi. Și numai decât vreau ca seminarul ăsta să fie o pregătire, o ridicare a calificării, o creștere, să le aduc la toți o creștere mare. Mă bucur că avem din Moldova cei mai mulți, avem un grup bun care au venit din România, avem un grup care au venit din Tajikistan și vreau în fiecare an să facem seminarul ăsta și de acum înainte îl vom face așa, aici la școala de misiune, ultimele 10 zile. Eu sunt sigur că seminarul acesta le aduce motivare la toți, încurajare la toți, zidesc relații, toți instructorii aceștia ca să lucreze ca și o echipă împreună, să se ajute reciproc, învață acum unul de la altul. Multe lucruri realizăm prin acest seminar și avem o părtășie creștină foarte frumoasă împreună toți. Este foarte important ca fiecare sportiv care a învățat arta marțială, taekwondo sau un alt gen de sport să transmită cunoștințele acumulate și altor tineri. Prin aceasta îi va învăța pe tineri să-și dezvolte o disciplină personală. Iată, învățându-i pe copii, îi învățăm în același timp prin artă taekwondo, îi învățăm să-și dezvolte o disciplină personală a lor.
îi ajutăm să-și dezvolte capacitățile fizice, sănătatea, aceste abilități, capacități fizice, dar în același timp cred că realizăm cu mult mai mult. Atunci când ne învățăm și Sfintele Scripturi, și prin exemplul nostru personal, și prin etica care o respectăm noi în această artă marțială taekwondo, îi învățăm caracter, calități frumoase de caracter. Și noi trăim într-o societate în care moralitatea scade de pe zi ce trece, dar vedem că la nivelul societății noastre exercițiul fizic este descurajat și de aceea cred că fiecare instructor care investește în tânăra generație îi va învăța aceste lucruri foarte importante. Disciplina personală, cum să aibă un corp sănătos, cum să dezvolte caracterul sau să aibă o moralitate înaltă, care cred că va aduce un beneficiu foarte important în societatea noastră și va avea un impact și asupra altor tineri din societatea noastră. Pe lângă pregătirea fizică a sportivilor pentru susținerea examenului la centură neagră 1, 2 și 3 dan, sportivii au studiat principii biblice de lider în baza cărții Neemia, astfel primind ghidare din Cuvântul lui Dumnezeu pentru lucrarea pe care o conduc. Меня мотивирует то, что здесь активно изучаем Слово Божие, и это мне очень нравится, и я заряжаюсь почти на 1 год и больше, и радостно то, что видеть моих братьев и сестер, которые также в этом видении вместе служат, видя то, как Бог их благословляет. Это меня радует, и я хочу учиться у лучших учителей, потому что они вот то знание, которое Бог им дал, и духовно, и по тэквондо, и меня радует то, что видя вот как мои учителя, они вкладывают в нас, и я вот прилетел, чтобы научиться и также полететь и этим новым опытом, новыми духовными знаниями, которые Бог меня благословил, чтобы поделиться со своими учениками. În primul rând, eu am venit cu încă 3 copii pe care îi antrenez, ei vor lua centura neagră cu ajutorul lui Dumnezeu și apoi pentru mine este un lucru extraordinar faptul că am venit încoace, pentru că eu nu n-am mai reușit eu să mă antrenez și asta pentru mine este o gură de aer, să zic, din punctul ăsta de vedere și iarăși mă motivează. Fratele Vasile, modul lui de a pune problema, de a merge mai înainte și așa mai departe, mă face să nu renunț și să meargă înainte. Eu sunt foarte mulțumitor Domnului pentru slujbele și responsabilitățile care mi le-a încredințat și una din responsabilități este lucrarea asta prin taekwondo, cu care ajungem prin mai multe localități ca să, prin instrumentul taekwondo, să ajungem cu Evanghelia la tânăra generație. Și mulțumim Domnului că ne-a dat și roade, mai mulți ucenici care au ajuns la Hristos și ca și lidera lor am și o responsabilitate ca mereu să fiu vizionar și mereu ca să merg, să am și o creștere, ca să poată și ei să înflăcăreze și să meargă mereu înainte. Și mulțumesc mult cu această ocazie pentru organizarea acestui seminar de taekwondo și sunt recunoscător pastorul meu Vasile Filat, fiindcă aici primeți și o încărcătură spirituală, studiem cartea Neemia și este și el un lider extraordinar și ne antrenăm la arta taekwondo, îmbunătățim lucrurile care ține de această slujbă. Și faptul că suntem aici și aducem și o parte din ucenicii noștri la seminar, primim așa o doză, o încărcătură mare care să voi beneficia și eu dintre aceasta și toți ucenicii din echipă. Astfel de seminare de pregătire a sportivilor pentru centurile negre se va desfășura în fiecare an în cadrul Școlii Internaționale de Misiune Precept din Republica Moldova.